Da, astăzi suntem 6 mai 2019. Doamna Margareta, am făcut o procedură și acum continuăm procedura cu câteva exerciții. Vă rog frumos să vă ridicați pe vârfuri, trag capul în spate și vă lăsați brusc. Asta îmi trebuie. Haideți, inspirăm. 1, 2, 3, 4, 5, brusc. Inspirăm. 1, 2, 3, 4, 5, brusc. Foarte bine. Acum, vă dați jos și discutăm. 2 secunde, nu mult. Dumneavoastră ați făcut remeneu, aveți modificări degenerative ale articulațiilor interaprofizare lombare, aveți conflict radicular extraforaminal L4 drept prin protruzia discului L4. Cinstit așa, ați fost și în Olanda, v-a ținut 15 minute și v-a dat drumul. Lucru ce v-a mirat și pe dumneavoastră, ați dat 40 de euro. De câte ori ați fost la acel kinetoterapeut? Aproximativ 5. Mai mult sau mai puțin. 5 ori 4, 200 de euro, nu s-a întâmplat nimic. No. Dumneavoastră ați luat foarte multe antiinflamatoare, da. Așa, povestiți puțin ce antiinflamatoare. Alcoxia, Lirica, Ketonal. Da, care antiinflamatoare ați simțit că nu vă fac deloc bine? Mi-a făcut foarte rău, Alcoxia da, chiar foarte rău. Dumneavoastră, am făcut o procedură și vreau să vă plimbați, pentru că o să și intrăm în detalii, da. Pentru că ceea ce aveți dumneavoastră, aceste degenerări, sunt obiective și sunt, cum să vă spun, foarte grav de susținut degenerarea într-o formă interapofizară, este o degenerare obiectivă de care noi trebuie să ne păzim și să nu o trăim. Și asta o să vorbim în cursul programului care o să-l aveți și în cursul stării dumneavoastră de sine, adică vorbim obiectiv. Vă plimbați și spuneți ce simțiți după prima procedură în cabinetul meu de pe Calea Florească numărul 13, București, sectorul 1. Atunci când am ajuns în cabinet, mă durea foarte tare piciorul și partea lombară și nu puteam să merg șchiopătam. Acum merg foarte bine. Da. Coloana mi s-a eliberat, ca să zic așa. Da. Și nu mai este acea presiune nici aici, în partea de sus și nici în partea lombară. Da. Vreau să vă spun un lucru și un adevăr în același timp. Pe coloana pacientei mele n-a umblat nimeni, e o coloană virgină și probabil s-a speriat și dânsa că s-a deblocat din toate încheieturile. Dânsa avea o cifoscolioză foarte pronunțată de care știați. Munca dumneavoastră sedentară, sunteți traducătoare și o muncă sedentară, evident, a provocat această cifoscolioză, dar trebuie spus că copiii noștri nu se duc la un chiropractor și cam toți au o creștere, cum să vă spun, întârziată și o creștere cu un dezechilibru. O cifoscolioză la un adolescent sau la un copil oprește de multe ori, de foarte multe ori și, repet, de foarte, foarte multe ori, creșterea. Te trezești că tu ești foarte mic în comparație cu fratele tău, cu mama ta sau cu tatăl tău. Așa este cazul dumneavoastră. Da. Da. Bun. Haideți să facem și niște exerciții. Vă puneți piciorul drept acolo pe taburete și flexați în față, așa, și spuneți dacă simțiți vreo durere. Nu. Haideți și celălalt picior. Așa. Îmi spuneți dacă simțiți vreo durere. Foarte puțin acum în partea dreaptă. Așa, la popliteu. Așa. Acum, haideți, vă rog, aici în fața mea să alergăm puțin, dar mai sprintăm mai mult, vă rog, că eu vreau... Așa, aici vreau să insist dacă simțiți vreo durere. Inspirând, expirând. Piciorul drept. Simțiți o mică durere piciorul drept. Acum, vă puneți pe o parte... Așa, trebuie, datorită durerilor vi s-au atrofiat și mușchii, așa, și acum o să vă dau un exercițiu care e bine să-l faceți acasă, când suntem pe partea dreaptă, îndoim piciorul drept în unghi de 90 de grade, piciorul stâng de 90 de grade, ca să avem o suprafață, stăm foarte relaxate și începem exercițiul. Care este asta, care vi-l spun eu? În exercițiul nostru sunt niște exerciții energoterapeutice bazate pe gândire și pe vorbire. Adică, nu știu, îi văd și la sală că omul nu vorbește, nu gândește, nu mai face. Ei, nu e același impact pentru corpul nostru. Trebuie să gândim, să vorbim și să și facem. Așa și învățăm și mai bine. Noastră,
care sunteți traducătoare în Olanda. Ați învățat olandeza în cât timp? În foarte... Cum? Două luni, pentru că sunteți și interesată, dar ați învățat-o mai mult uitându-le la filme, unde se și vorbește, nu? Bun, haideți să intrăm în exercițiul nostru. Deci, trag burta, vorbim, trag burta. Trag burta. Așa, trag aer și hop, aduc și piciorul drept, repede, cu el chiu înainte. 1, 2, 3, 4, 5 și arunc piciorul. Vă rog frumos să aruncați cu foarte mare energie. Iar când aduceți piciorul, să-l aduceți cu foarte mare energie. Asta face diferența. Deci, trag burta. Trag burta. Trag piciorul. Limba. Deci, după ce spuneți trag burta, spuneți trag aer. Știți? Hai. Și în același timp, aduceți și piciorul. Hai. Trag burta. Trag burta. Trag aer. Trag aer. Asta, călcâiu înainte. 1, 2, 3, 4, 5. Limba. Foarte bine. Încă o dată. Trag burta. Trag burta. Trag aer. Trag aer. Limba. Îmi spuneți dacă simțiți vreo durere acum, când faceți exercițiul ăsta. În mușchiul diafragmei. În mușchiul diafragmei. Acum, trebuie spus că și fumați, da. Sunt niște obiceiuri care nu aduc bine sănătății noastre, dar nu, nimeni nu o să vă oprească de fumat. Ideea este să intrăm într-un program ca dumneavoastră să vă remineralizați structura osoasă. Vă puneți pe burtă și de pe burtă pe partea dreaptă. Așa. Bun. Bine, bine, îndoiți piciorul drept, așa, deci trag burtă, trag burtă, trag aer, călcâiul înainte, nu uitați, foarte important, și aruncăm, mai cu forță, trag burtă, trag burtă, trag aer, trag aer, limba, foarte bine, acum durerile unde sunt? Nu mai sunt. Nu mai sunt, hai, ne ridicăm, așa, un picior înainte, ce părere aveți după prima procedură, obiectivă? Mult mai bine decât cum am venit, da? Mult mai eliberată coloana, da? Și mult mai flexibilă. O să intrați într-un program, ceea ce face ca dumneavoastră să fiți, to be or not to be, this is a question, să fiți mai bine cam în două luni, asta este programul, dar merită, pentru că o să vedeți și o să vadă mulți de ce merită să ne remineralizăm oasele, osul care ne-a adus în dureri groaznice. Povestiți puțin durerile, erau de multe ori de nesuportat. Da, efectiv nu puteam să mă mai ridic din pat în momentul când mă trezeam. Deci mm-hmm. Din somn mă trezeam în dureri. Da. Vă doresc succes. Mulțumesc. În programul nostru. Doamne ajută!